Știai că unul dintre cei mai influenți învățători spirituali din Occident se numea pe sine un fals autentic? Alan Watts a transformat filosofia orientală pentru milioane de oameni. Dar în spatele înțelepciunii sale se ascundea o luptă profundă. A început ca preot anglican conservator în Anglia. Apoi s-a mutat în America și a devenit un guru care predica despre zen și budism. Dar avea o problemă mare. Era alcoolic și suferea de anxietate severă. Watts și-a dat seama de ceva revoluționar. El înțelegea învățăturile spiritual cu mintea, dar nu trăia cu adevărat enlightenment-ul pe care îl predica. Și asta l-a făcut mai autentic decât orice guru perfect. El a descoperit că însăși dorința de a deveni iluminat te împiedică să ajungi acolo. Anxietatea și nesiguranța lui au născut filosofia înțelepciunii nesiguranței. Prin recunoașterea eșecurilor sale spirituale, Watts a devenit mai influent decât învățătorii care părea că au toate răspunsurile. Uneori, vulnerabilitatea este cea mai mare putere. Perfecțiunea nu inspiră, autenticitatea da.